N-aveam lumină, n-aveam apă caldă, n-aveam de mâncat, nu prea aveam, nu știu, necesitățile să trăiești normal. Dar chestia e că n-avea nimeni din bloc, adică era ceva absolut normal, toată lumea era săracă. Dar greu l-a tras mămicul, l-a tras mamaia, mătușa, până când am plecat mama, la 4 ani de zile, a plecat în străinătate să avem ce mânca. Mie Survivor mi-a schimbat viața total. Erai haotic înainte? Haotic? Păi dar nu, viața pentru mine era... Munceam la mama, aveam salariu, mai dădea și peste salariu, nu mă interesa viața în general. Eram foarte fericit. N-aveai greu. Sunt și eu fericit acum, dar nu mă interesa. Nu știam ce se întâmplă, vine final de lună, nu contează. Mă distram, cheltuiam, mă întorceam înapoi acasă și tot așa. Flower power. Da. Eu am câștigat Survivor să ne salvăm în familia, practic. Că mama deja își cheltuise toți banii și din barul pe care l-am avut pentru barul ăsta nou, s-au dus toți și practic am venit și eu ca să nu intrăm într-o gaură de unde nu cred că am fi putut ieși. Cum adică te-a dat mama afară? Păi mă distram foarte mult. Eu în Spania când zic că am descoperit viața, lumea, tot, a fost tot. Și distracție, și fumasem acolo, începusem să fumez. Totul a fost acolo, să beau, eu nu beam, nu făceam nimic. În Spania am început să fumez, să beau, să mă distrez, să toate cele și zic, băi, ce viață. Am ajuns în România. N-aveam haine, aveam hainele mele, mi-a furat telefonul. Aveam haine de la Survivor, mi-au furat telefonul, eu m-am dus în România fără haine, fără telefon, fără un loc unde a sta, fără absolut nimic și m-am mutat în București, fără să știu absolut pe nimeni. Când am fost prima dată la Măruță, am luat haine de la un prieten. N-aveam haine. Dragii mei, bine ați venit sau ați revenit la Vorba lui Jorge în podcastul de astăzi sau din seara asta sau în dimineața asta, depinde când vă uitați. Am un campion la masa podcastului, un câștigător de concurs Survivor, este un băiat pe baterii, de la mine din Constanța, cu toate calitățile aferente. Bine ai venit, Alex Delea, la Vorba lui Jorge. Bine te-am găsit, să jorheim. Să jorheim. La o jorheială. La o jorheială, ai zis-o bine mai devreme. Suntem la Vladila, în birourile lor. E o locație superbă și, așa cum ai observat și tu înainte. Ți-am spus. Da. Cred că este cel mai frumos loc în care am făcut vreodată un podcast. Și am făcut. Ai făcut ceva, nu? Da, e superb, îmi place. Da, este meritul lor, sunt prietenii noștri care fac tapet personalizat și mobilier personalizat. Super. E deja din ce în ce mai fancy podcastul nostru. Ai văzut, Andreea, cum se schimbă culorile, canapele? Da. Fiecare colțișor pare că are o poveste așa, tot ce se întâmplă aici. Ăsta era data trecută că nu era, nu? Nici eu nu eram. E totul nou. Totul nou, da, uite, și eu m-am schimbat, m-am îmbrăcat de la H&M. Da, uite că am făcut și reclamă la... Nu contează, poate și mie am și un maiu de la H&M. Ai știu, da. Tocmai voiam astăzi când mă pregăteam de podcast, voiam să zic, băi, ar trebui să nu mai vorbim de branduri, să nu mai pomenim branduri, că ne taxează YouTube și eu primul care... Băi, dar nu cred că te taxează atâta timp cât nu e o reclamă, adică... Da, nu e, chiar nu e. Ce face Alex? Măi, bine, de la bine în sus. De la bine în sus. Foarte bine, da. Hai să jorheim așa, să vorbim cum ai zis tu. Suntem, momentul în care vă uitați la acest podcast este momentul în care noi doi nu suntem în București, suntem amândoi plecați. Da. La All Stars. Ciudat așa. Da, nu? Acum că o spui, mă simt ciudat așa, că o să vorbim, dar acum o să mă bag în lumea de Survivor, știi, și o să fie foarte... Adversari. Da, adversari, da. Dar... am avut de la început, dinainte să știm, că noi ne-am cunoscut după ce ai câștigat tu și a fost așa, un respect reciproc. Da. Și acum că suntem la podcast înainte de plecare, ne certăm sau nu ne certăm? Cum facem? Măi, eu deocamdată nu m-am certat niciodată acolo. Da? Acum nu știu, poate la momentul când vei posta podcastul de acum, poate vom fi într-o ceartă, nu știu, eu cu tine, poate cu altcineva, deși nu cred asta, dar tot ce e posibil acolo. Da, nu știi niciodată, pentru că te lovește foamea, te lovește... Da, tot. Și e și asta o scuză bună, știi? Îmi cer scuze față de toți pe care i-am rănit, eram alt om acolo, nu știu, după aia, știi? Faci toate progrările de lume și după aia îmi cer scuze, știi? Într-adevăr, acolo, nu știu dacă știți, dar intri într-o altă lume. Efectiv, mi se pare că te bagi că toată lumea spune că acolo trebuie să fii, nu știu, să te controlezi, să te comporți absolut normal, dar e o lume pe care tu n-ai accesat-o. Noi am accesat-o până acum, dar va fi totul diferit. Pentru că oamenii se vor comporta diferit. Dar o să fie interesant. O să fie interesant că noi cât de tare că noi vorbim în momentul ăsta și practic... Ești acolo. Da.
Noi suntem deja acolo, așa ca idee. Da. Te-ai gândit că ce bine că tu ai mai avut experiența asta și ți-ai dat seama că eu totuși bine că am avut experiența asta, dar stai că și toți ceilalți care sunt acolo au avut... Mi se spune, păi da, tu știi cum stă treaba. Zic, păi da, cam știm toți cum stă treaba. Știi? Adică poate să fie un avantaj foarte mare sau poate să fie un foarte mare dezavantaj. Am vorbit cu mai multe persoane care merg și mi-au spus că o să fie diferit de data asta. Acum... Eu știu, o să fie diferit, să te comporți la fel, să încerci să schimbi ceva, nu știu. Chiar nu știu. Da, tu ai avut strategii data trecută? Nu. Păi tot a fost... Strategie la Survivor? Ce strategie ai putea să-ți faci la Survivor ca să meargă atât de multe luni de zile? E dificil. Cum am spus, pentru mine e o viață de om, intri într-o altă viață. E greu să ai o strategie anume, să te ții de ea. Dacă vrei să te comporți diferit, adică să fii altfel, o persoană mai diferită, tu acasă ești într-un fel, acolo să încerci să te comporți altfel, ușor tot revii la persoana care ești. E ca într-o relație, intri într-o relație cu cineva, încerci să-i faci pe plac acelei persoane ca să o cucerești. Dar până la urmă așa, ușor. Da, era mă pe față, da. Da, e dificil. Și Survivor scoate tot din tine, și bine, și rău, dăm tot afară acolo. Îți dă toată personalitatea, tot caracterul. Ia de toți pereți acolo. Uite că și eu dau cu niște figa light sau normal, de care vrei să dau? Băi, light. Dacă îmi place foarte mult figa, dar dacă mă pui să aleg între o figa normală și una light, prefer una light. Bem un pahare de astea de fete sau... Te rog. Cerem alte pahare de la... E perfect. Producție. Hai că e ok așa, na. Bine, sunt universale, nu-s de fete, îți dai seama, dar am zis și așa. Așa noi doi, acum eu mă și imaginez, știi, noi răi acolo, pe puncte, pe de-alea, pe nebunie, pe echipă. Și acum bem o figa. Și acum bem o figa light, nebunule. Hai, bine ai venit. Bine te-am găsit. Să ne bucurăm de experiență. Da, să ne bucurăm de foarte... Îmi place mult senzația asta așa, de când păi practic trăi... Să ne bucurăm că da, să ne bucurăm acum să... Închipuți cum am savurat acolo. Mamă, asta mă gândeam și acum. Zic, să seama cum era acolo să fie. Practic, dacă aș avea un pahar de figă acolo, aș bea așa. Direct, așa, câte o guriță, Mamă, pentru că prima dată, nu știu, cred că și tu la fel. Prima dată când am mers, eu credeam că atunci când o să prind o recompensă de mâncare, o să rad, o să mănânc tot imediat. A fost exact invers. Da. Ușor. Să fie așa. Să rămână, să dureze toată viața, bucățica de carne sau de ce-o fi. Da. Ca și figa asta de altfel. Povestește-mi așa un pic de Alex Delea din copilărie. Tu, energia ta n-a dispărut. De când erai mic până acum tu ești pe baterii. Foarte ciudat că eu când eram mic eram foarte introvertit așa. Foarte rușinos. Nu prea mă băgam în seamă, eram foarte tăcut. Mi-am făcut și bullying când eram mic. Da. Bullying? În școală. Da. Pe unde ai făcut în liceu? Am fost la școală în Spiru Haret, în Megidia. Iar acolo era un domn. Da. Să cred. Da, măi, da. Tu în Megidia ai făcut? Știi că bunicii mei din partea lui mama sunt din Megidia? Wow. Mama mea e născută la Megidia. Eu am copilărit la Megidia, la bunici. Tu ești din Megidia, măi? Măi, mama mea și bunicii mei acolo. Și tu ai fost în Megidia? Păi eu, în fiecare vară și vacanță și asta, eu eram în Megidia. Habar n-aveam că ești din Megidia. Da, băi, ce chestie era. Din Megidia. Mamă, nu pot să cred. Da. Bravo, Megidian, mă. Să știi că e orașul meu de suflet. Am plecat de la 12 ani din Megidia, în Spania m-am tot întors, dar Megidia pentru mine e locul meu de suflet, știi? Mă simt foarte bine acolo când merg. N-am mai fost de mult acolo. Pe ce parte a podului ai stat? Înspre oraș sau înspre ieșire, Imum? Pe partea cealaltă, spre Imum. Spre Imum? La Balada, dacă știi Balada. Da? Păi acolo stăteau și pe Rândunelelor, la Imum aproape, pe Rândunelelor stăteau. Da, eu pe Independență, e foarte aproape. E aproape, da. Da, și acolo mi s-a întâmplat mie primul lucru când cineva îmi făcea... Fantastic, nu pot să cred! Da. Dar nu știu că înainte nu se numea bullying lucrul ăsta, se numea, ce se numea? Bărbățeală, nu știu. Se bătea joc de mine, nu știu. Da, mă punea să-i aduc bani de acasă, i-am dat hardul de la... Da, mă cicăneam într-una, da. Și ce s-a întâmplat, măi? N-am mai spus asta niciodată. A aflat că eram doi, eu și cu încă un prieten. Eram în bullying. Terorizați. Terorizați, mai bine cuvântul ăsta, parcă mai omenesc așa, mai... Da. Și... a aflat mama prietenului meu că ne teroriza băiatul respectiv. Și am mers la poliție, măi, și am făcut flagrant. Mamă. Dacă mi-a spus să-i dau bani și a venit poliția, a scris pe banii ăia flagrant și l-am prins. Mamă, ce nebunie a fost. Și eu eram și rușinos și zic, mamă, ce fac? Dar eu eram obligat de mama și deci nu știam. Și l-a prins la poliție, nu știu, a fost o nebunie totală atunci. Wow. Ce e foarte interesant că după mult timp de zile, după câțiva ani de zile, mai mulți, m-am întors în Megidia și băiatul respectiv era mai așa,
Așa, așa, așa. Și toți când uite mă, uite-l pe băiatul respectiv. Și i-am dat bani setundă și i-am luat o șaorma. Că era mai, da. Pentru că îmi spuneau, păi ce faci mă, că dacă eram în locul tău, tu știi ce îi făceam? Și eu zic, băi, eu mă simt mult mai bine să știu că acum, după atât de mult timp, din câte nenorociri mi-a făcut în ghilimele, în loc să îi dau o palmă, eu îl ajut să fie bine el, l-am ajutat, adică toată lumea se aștepta să-i fac ceva rău, dar eu l-am ajutat, dar m-am simțit bine, adică parcă am fost și puțin așa, nu știu, răzbunător, că eu înăuntru meu eram, ia, normal, i-am dat bani setundă, i-am dat bani și-a luat o șoarmă, i-am mai dat bani, dar m-am simțit bine, știi? Adică m-am simțit bine că după atât de mult timp, uite viața cum... Da, într-un fel e și normală reacția ta, pentru că tu te-ai simțit bine, pentru că tu erai bine. Da. Și nu neapărat că ți-a părut ție bine că el o ducea rău. Nu, Doamne ferește, nu, m-am simțit bine că uite ce s-a întâmplat, unde te duce viața, nu știi niciodată ce se poate întâmpla. Știi de ce să dai într-un om când e deja lovit de soartă, nu de mine. Wow. Da. Și ziceai că ai fost introvertit, deci practic... Da, foarte mult. Nu eram foarte rușinos, nu vorbeam, foarte rușinos, extraordinar de rușinos, dar știi unde m-am deschis așa ca om? În Spania. Da. Acolo oamenii sunt foarte diferiți și am intrat în lumea asta în Horeca. În Horeca, nu? Da. Avea mama un bar, am mers acolo, m-am băgat în bar și am început să mă deschid. Am început să vorbesc cu mai multe persoane în altă limbă, dar ușor a început să-mi placă să vorbesc, să simt omul, să empatizez, ceva senzațional. Da, și practic acolo, în România am crescut, în Medgidia am crescut, în Spania m-am dezvoltat personal. A fost ceva senzațional. M-a ajutat foarte mult. Am fost un fel de psiholog foarte mulți ani de zile pentru multe persoane care veneau la bar. Cum am spus, la bar acolo vin persoane în Spania, poți merge la un bar și să vezi o persoană care muncește pe șantier, o persoană care muncește în parlament, sunt toate, toate fel și fel de persoane din anumite sociale, da, exact, dar în același loc. E foarte frumoasă senzația asta, așa, să vezi că oamenii, nu contează la ce nivel ești în viață, stăm toți la masă. Senzațional. Și vezi povestea unui pușcăriaș, unui parlamentar, unui care are probleme cu drogurile, să spunem, dar fiecare om, asta e senzațional, că avea dreptate. Fiecare om, eu când vorbeam cu persoana respectivă, omul avea dreptate, cu toate că nu avea dreptate în ceea ce spune. Dar el avea dreptate. Avea dreptatea lui. Da. Ce era interesant că îl înțelegeam, cu toate că, omenește vorbind, n-avea dreptate. Că dacă ești la pușcărie și ai făcut o nenorocire, n-avea dreptate. Dar omul ăla, când vorbea, el se credea. El avea dreptate în ceea ce spune și eu trebuia să-i dau dreptate, că omul avea dreptate. Nu puteam să zic eu, schimbam viața la 50 de ani, să zic, băi, să știi că n-ai făcut bine toată viața asta. Ia să te schimbi. Nu se schimba nici într-un fel. Dar îmi plăcea să văd că omul credea ce spune. Cu toate că era o porcărie incredibilă de mare. Dar omul era acolo. Și la parlamentar cum a fost? Foarte. A fost mama, a avut un grup de prieteni și veneau din Parlament și stăteau mai mult. Stăteau, cum se numea, nu mai țin minte cum se numea grupul ăsta. În fine, nu mai știu. Veneau destul de mulți. Și tot în același bar erau și petreceri. Și toată lumea era pe partea ala. Adică când ai terminat jobul, ești om, gata. Nu mai ai treabă cu titulatura. Da, foarte tare. M-a ajutat foarte mult Spania, m-a ajutat enorm de mult. Cu toate că la început nu mi-a plăcut deloc. Nu știai limba? Nu mi-a plăcut. Am fost luat de acasă de mic, așa, de la 12 ani, 13 și tot am plecat. M-am simțit răpit de acasă. În ce an era când ai plecat? Mamă, nu mai știu. 2012, pe acolo, 2010. Stai puțin, câți ani ai tu? 27. Ai 27, am crezut că ești mai mare. Nu, 27. Deși 27. Am auzit azi la televizor, tinerii până în 24 de ani zic, mamă, și eu nu mai sunt tânăr. Eu am 27, zic, nu mai ești de la 19, ce crezi? Da. Nu mai, ce tine. Bine, tineri noi până în 50 acum. Nu o să fiu toată viața. Acum că m-am mutat în România singur după toată nebunia asta cu Survivor, că eu mereu am stat cu familia, cu mămăița, cu mama mea, am stat toată viața. Acum după Survivor m-am mutat în România singur și e diferită treaba așa, știi? Eu tot copil, dar parcă nu mai copil, parcă mai am o factură, mai am o chestie, e diferită treaba, am responsabilități foarte, foarte interesant. Practic mie Survivor mi-a schimbat viața total. Erai haotic înainte? Haotic? Păi dar nu, viața pentru mine era... Munceam la mama, aveam salariu, mai dădea și peste salariu, nu mă interesa viața în general. Eram foarte fericit. N-aveai greutăți. Sunt și eu fericit acum, dar nu mă interesa. Nu știam ce se întâmplă, vine final de lună, nu contează. Mă distram, cheltuiam, mă întorceam înapoi acasă și tot așa. Flower power. Da.
Nu regret nimic, mi-a plăcut foarte mult. Și acum gata, a venit... Și acum e mai diferită treaba așa. Da, mai, să te încadrezi mai în trebuie să construim bani, un viitor, mai să facem anumite lucruri, da, de ale vieții. Bă, bine ai venit în rândul lumii, ce să zic. Da, corect. Dar să știi că mi-era frică de asta. Cât am fost acolo, vorbeam cu mama și eu spun, băi mamă, mie îmi place că stau aici, dar eu o să regret că eu n-am muncit niciodată la un patron. Am muncit o singură dată, m-a dat mama afară de la bar de acolo, că am făcut eu prostii și am muncit o vară la altcineva. Și am muncit, dar practic nu mă simțeam că muncesc. Eu știam că mă întorc înapoi la... Era foarte... Stai să nu mai ușor. Doamne, când dau drumul așa vorbesc de nu mă mai. Cum adică te-a dat mama afară? Păi mă distram foarte mult. Eu în Spania când zic că am descoperit viața, lumea, tot, a fost tot. Și distracție, și fumasem acolo, începusem să fumez. Totul a fost acolo. Să beau, eu nu beam, nu făceam nimic. În Spania am început să fumez, să beau, să mă distrez, să toate cele. Și zic, băi, ce viață. Mă lipseam de la muncă. Că era mama. Cam des, da. Și nu mai mergea. Și mi-a tăiat creaca. Și la 19 ani așa. Da. Și-a trezit un pic. Da, și m-a trimis la un prieten de-al ei care avea un restaurant și am muncit 2 luni și jumătate din vară fără zi liberă, non-stop. Wow, da, ce brusc. Și după aia zic, mamă, e greu, băi, zic, eu credeam că e greu la mine, unde munceam eu la mama, dar nu, era foarte ușor, dar eu neștiind cum e munca normală, dar cu timpul tot îi spuneam mamei, eu o să regret că n-am muncit niciodată la un patron. Să am un șef, să simt o responsabilitate anume. Eu zic, o să-mi fie greu după când o să mă trăznească odată așa realitatea. Și uite că s-a întâmplat. Și îmi pare rău. Dar asta e, ce să facem. A fost foarte brusc. Dacă vrei, chiar vreau să-ți povestesc rapid viața de după Survivor. Eu am plecat la Survivor din Spania. Da. M-am înscris din Spania, castingul, bla bla bla, am ajuns, m-au luat, a fost o istorie foarte lungă. Să ajung, când s-a terminat, toți vorbeau, adică când eram la Survivor, toată lumea vorbea, mama, abia aștept să mă întorc acasă, abia aștept să merg, nu știu, la restaurante la care am mers până acum, să ies cu prieteni, să toate cele și eu zic, băi, eu abia aștept eu vizualizez tot ce se întâmplă când o se termine până în aeroport. Că din aeroport eu nu știu nimic. Eu în Medgidia am un apartament gol, n-am mai stat în Medgidia de foarte mult timp, stăteam în Constanța, mergeam la prieteni, eu n-aveam un loc al meu în România. Și atunci când îmi închipuiam cum va fi acasă, imaginația mea se termina când se deschideau porțile pentru că până atunci vizualizam tot ce se întâmplă. Dar când se deschideau porțile de la aeroport, era pauză în capul meu. Și ce s-a întâmplat? Am ajuns în România. N-aveam haine, aveam hainele mele, mi-a furat telefonul. Aveam haine de la Survivor, mi-au furat telefonul, eu m-am dus în România fără haine, fără telefon, fără un loc unde a sta, fără absolut nimic și m-am mutat în București, fără să știu absolut pe nimeni. Dar am rămas aici în București. A venit mama, a stat o săptămână cu mine și după aceea a plecat. Și am rămas singur. Stăteam pe Booking. Stăteam pe un site ăsta de... Da. Și a fost câteva luni așa din viața mea, dacă nu, cred că mai 6 luni, poate și mai mult, în care eu tot eram, eu m-am mutat singur așa dintr-o dată, așa foarte brusc. Fără să am nimic. Fără să am pe nimeni. Incredibil. Fără să am nici telefon. Și nici haine, apropo. Când am fost prima dată la Măruță, am luat haine de la un prieten. N-aveam haine. A fost foarte brusc. Am ajuns acasă, m-a sunat a doua zi, mamă, n-aveam nimic. Nu eram nu știam absolut nimic. Practic m-am mutat în România fără să cunosc pe nimeni. Fără să știu absolut nimic. Îți dai seama cum e că oamenii cred că tu, păi ai câștigat și nu știu câți bani la Survivor, tu făceai baie în mintea oamenilor în cadă cu banii, îți dai seama. Dar tu trebuia să-ți faci un rost, te-ai luat de la zero, practic. Corect. Bine, cu un start bun, ce-i drept, cu un start bun. Start bun, da. A fost tot așa, era tot wow. M-am întors. Nu mă știa evident absolut nimeni și în România când mă întorc toată lumea să facem poze pe stradă, mergem pe aici, pe acolo, mamă, camere peste tot, mergeam la Măruță, mergeam în locuri unde eu mă uitam de când eram mic la televizor, vedeam oameni pe care îi cunosc ei nu mă cunoșteau pe mine și mi se părea extraordinar, zic, băi frate! Așa ai făcut și cu mine, salut! Da. Când ne-am întâlnit, da. Nu pot să eu așa sunt deschis, așa nu pot să salut. Sunt deschis, adică dacă eu am o emoție când te văd, să o simți, tată, să simți emoția, îmi place să mă simt, să vezi că-s fericit. Nu vreau să fiu reținut în reacții. Că, cu siguranță și persoana respectivă se simte bine când cineva reacționează așa, că și eu mă simt bine când cineva mă vede și wow! Când e, și nu neapărat wow, dar când e sincer. Da, pentru că am văzut foarte multe persoane în lumea asta foarte reținute, când, nu știu, se întâmplă ceva de bine sau poate, nu știu, îi prezinți ceva și foarte reținut, parcă stai ție din elan. Ai făcut ceva ai făcut un proiect senzațional, ești atât de entuziasmat cu el, îl prezinți cuiva
acel cineva practic nu e persoana potrivită cui trebuia să-l prezinți și îți taie elanul așa, parcă ar trebui să, mai fi ajutat mai mult dacă era mai... Așa, și zi-mi, de ce ai ajuns acolo acasă? De fapt, tu ai ajuns în România... Acasă, stai că nu acasă. Între ghilimele. A luat mama un apartament. Așa. Dar apartamentul ce crezi? Da, nu, o săptămână. Dar apartamentul ce crezi? Apartamentul era de fapt o garsonieră. Mama, cum era? Cred că era o cameră ca aceasta și avea o poză cu patul, o poză din alt colț, o poză cu canapea mică, practic părea că-s două camere. Era doar una. Și noi am stat o săptămână Da, și eu dormeam pe jos și el în pat. Și era și bunica? Da, și mămâița. Mamă, nu cred. Da, a venit și mămăița? Normal, da. Și au stat, o săptămână am dormit pe jos, oricum eram obișnuit pe jos, și o săptămână am dormit pe jos în garsoniera aia. Da. Și după a plecat mama și a mai stat vreo 3 săptămâni. Cum a fost revederea cu mămăița? Mamă, am visat la asta tot timpul. Mămăița, pentru mine mămăița e Ioto. Am văzut poza pe telefon, dă un pic. Ești tu cu mămăița aici, ia uite. Da. Mititica. E copilul meu, măi, așa, știi? Cum ție doar de copii, așa mi-e doar mie de mămăița, la fel, exact la fel. A fost foarte frumos, da. Dar după aia când a plecat și a rămas singur, tot, nu știu, e o senzație ciudată, că am rămas într-un loc unde eu știam că mă știe lumea, dar eu nu știu pe ei. Am încercat să mă integrez, dar n-am plecat din România, asta e, că eu mi-am dorit să se întâmple ceea ce se întâmplă acum. Sunt foarte multe persoane care după Survivor au plecat în Timișoara, în Anglia, în Franța, dar eu n-am plecat, că știam că atunci când am venit trebuia să rămân. Mi-am dorit foarte mult lumea asta a camerelor, lumea să vorbesc, îmi place mult mie asta, eu mi-am dorit de mult asta, dar am și insistat, adică am făcut eforturi de a ajunge, de a face, de a rămâne în lumea asta, în ghilimele. Dacă nu, puteam să plec. Eu când plecam 4-5 zile în Spania mă simțeam că pierd lucruri. Nu puteam să plec. Trebuia să fiu acolo. Chiar dacă, nu știu, trebuia să mă prezint la un eveniment pe săptămână sau la 2 sau la poate niciunul. Dar trebuia să fiu acolo, să nu plec. Și acum pentru prima dată am plecat 20 de zile. Chiar am avut nevoie acum. Am mers acasă în Spania 20 de zile după aproape 2 ani de zile. Ai avut nevoie să mergi. Da. Și uite că până la urmă se leagă lucrurile. Dar să insisti și trebuie să lași și tu anumite plăceri ale vieții ca să reușești, poate, nu știu, în domeniul în care vrei tu să fii. Și în Medgidia, când ai stat cu mama și cu mămăița, cum a fost povestea ta? Cum ai plecat? Adică în momentul ăla era și tatăl tău sau nu era... Povestea așa a mea e fericită. Eu am fost fericit de mic. M-am născut în Constanța, după aia până într-un an de zile m-am mutat în Medgidia, dar până la vârsta de 4 ani nu prea n-aveam lumină, n-aveam apă caldă, n-aveam de mâncat, nu prea aveam, nu știu, necesitățile să trăiești normal. Da, chestia e că n-avea nimeni din bloc, adică era ceva absolut normal, toată lumea era săracă. Dar greu l-a tras mămicul, l-a tras mamaia, mătușa, până când am plecat mama la 4 ani de zile, a plecat în străinătate să avem ce mânca și ușor, așa, a fost bine într-un final. Dar cum spuneam la mine, a fost bine mereu. Eu mereu am fost fericit, de mic. Chiar dacă nu aveam. 4 ani până la 12 ani ai stat doar cu bunica. Da, dar mama venea când putea. Ne trimitea și ea, tot ce câștiga ne trimitea. Și tatăl tău? Tatăl meu nu prea e. N-a fost deloc? Sau? N-a fost. Păi știi, acum ceva ani mă gândeam. Mama mea are 18 ani, doamne, a făcut la 18 ani. Da? Pe 4 septembrie. Și mă gândeam așa, e ceva de revelion așa, știi? A fost o distracție așa de revelion și uite că am ieșit eu, știi? La început de septembrie au fost împreună, dar nu prea au fost. Într-un final am ieșit eu și mama mi-a spus că a avut o discuție cu tata și ciudată mi iese cuvântul ăsta din gură, tata, că nu a fost deloc, știi? Și a venit, vorbeau, practic, eu mă născuse și a spus, ce faci? Nu fă ce vrei, îi spune mama tatălui, fă ce vrei, nu știu, vii când vrei, cum vrei tu. Și a plecat și s-a întors cred că aveam vreo 5 ani așa. A stat câteva zile cu mine, după aceea a plecat și știi de ce a venit? A venit în Medgidia să vândă o chiuvetă. Și dacă tot a vândut chiuveta prin Medgidia, a venit să mă vadă și pe mine. Da. Dar nu am nicio problemă e ca și când ți-ar părea rău că n-am un frate. Păi dacă n-am fost niciodată, nu pare rău că n-am frate, că nu știu cum e și cu tata. Nu știu. Cu toate că evident aș vrea și eu, n-am avut în familia mea, nu există... Da, n-ai avut nici bunic, nici... Nimic. Da, numai femei.
mamă, mătușă, mamaie, acum 2 verișoare, nu mai, mamă, eu trebuie să fac băiat, neapărat. Trebuie neapărat. Ia băiat, că nu se poate. Da, foarte, foarte interesantă povestea ta. E... După aceea l-am mai văzut pe tata, l-am văzut pe atunci, nu știu, la 4 ani, nu mi-aduc aminte, după aia la 12 ani a stat puțin, au încercat să împace, dar nu a reușit nimic. După aia la 19 ani și după Survivor. L-ai văzut după Survivor? Da. Și cum a fost? Te-a felicitat? Da, dar nu știu, e ca și, nu știu, e foarte ciudat. Că mă uit la el și știi că e tata, bă, e tata meu. dar nu știu, nu simt nimic. Dar nu, să fie fericit, sănătos, să aibă toate bucurile din lume, dar eu nu simt... Da, el are altă familie acum? Are, da. Și mai ai frați, surori? Mai am un frate, da. Și care, la fel, aș vrea să-l văd, dar nu simt așa. Am aflat târziu de el. Poate o să ne mai vedem și sper să ne mai vedem. Și poate o să încerc să aprind o scânteie, dar eu vreau, dar să mă simt și prost așa, dar e tot din cauza lui, să spun așa. Eu de unde să știu? Bine, copiii sunt nevinovați mereu. Da. Dar pe total, să știi, tata meu, Florin, nu am nicio problemă cu tine, să știi, putem să ne vedem oricând. Ce drăguț. N-am nicio problemă în asta. Am întrebările lui Jorge pentru Alex Delea, sunt aici 10 întrebări mari și late, trebuie să te uiți la camera asta să răspunzi cu da sau nu. Știi ce-mi place mie cel mai mult în viață? Să răspund la întrebări. Mamă, da, ce-mi place. Așa ziceam și mie, cel mai mult place să dau cu semnătura. Să nu citez, e de bine, da. Da, să semnez, da. Să ridici doar colțișorul de la foaie, atât. Da. Și să vină banii, nu? Da. Normal. Ia, răspunde tu la niște întrebări, Alex. Da sau nu, direct, fără da sau nu și după aia vedem. Bine. Ai cheltuit toți banii câștigați la Survivor? Da, i-am cheltuit, da. Ți-ai făcut iubită nouă? Am înțeles răspunsul. Ți-a promis cineva că te promovează și nu s-a mai ținut de cuvânt? Oho. Ai fost părăsit vreodată? Da. Te-ai combinat cu iubita vreunui prieten? Niciodată. Ai fugit dintr-o relație toxică? Păi, că asta se leagă cu întrebarea cealaltă, cum am fugit într-o relație toxică. Am fugit de înainte să fie toxică, de-aia nu prea am relații. Ok. Te-a bătut cineva când erai mic? Da. Nu m-a bătut, m-a cicănit așa. Ești vedeta familiei? Da, nu de acum, de dinainte, vedeta familiei de când m-am născut, că singur eu sunt vedeta familiei de mult, de când am ieșit pe pământ. Vedeta pentru mama și bunica, nu? Da. Mama. Crezi că o să câștigi Survivor All Stars? Nu cred, nu m-am gândit. Cum a fost și data trecută, niciodată nu ajung cu gândul într-un loc unde nu depinde de mine. Ți-ai cumpărat ceva de valoare după Survivor? Nu, nimic. Păi și cum ai cheltuit toți banii? Și asta la fel va fi o premieră. Noi am avut am avut un bar-restaurant în Spania. Cât am fost la Survivor, barul s-a închis și s-a luat un alt bar. Unde s-a investit ceva, doar că nu prea a mers bine barul ăla. A mers așa mai... Da, și s-au investit niște bani acolo. Și banii tăi? Cam mulți. Cam toți. Cam toți așa. Dar treptat. 10.000, 20.000, nu știu. 4, s-au dus. Practic, pot spune că chiar vorbeam cu mama lucrul ăsta. Eu am câștigat Survivor să ne salvăm în familia, practic. Că mama deja își cheltuise toți banii și din barul pe care l-am avut pentru barul ăsta nou, s-au dus toți și practic am venit și eu ca să nu intrăm într-o gaură de unde nu cred că am fi putut ieși. Și cu ajutorul Survivorului ne-am salvat de la o nenorocire pentru noi în familie. Ar fi fost pentru prima dată când mama s-a băgat într-o afacere și nu i-a ieșit. Mama a intrat în afaceri de când? De când aveam eu 17 ani, cam așa. Și i-a mers foarte bine, până aici. A fost o gaură neagră. Practic pot spune că banii i-am investit într-o afacere care ne-a nenorocit. Da. Dar... Și nu mai aveți barul ăla? Sau? Nu mai e, nu, l-a trebuit să-l vând. Barul ăla cât era deschis ne distrugea, ne nenorocea. Am ținut o vară, nu mergea absolut deloc, e ceva groaznic, ceva foarte rău. Și a trebuit să-l vândă, l-a vândut, cred că pe 7.000 de euro, cam așa, ca să scape de el. E ceva groaznic rău de tot.
Și barul ăla ar trebui să se facă, nu știu, să fie un magazin de dulciuri, ceva, nu trebuie să mai fie, sau nu știu, orice, un garaj, să fie garaj acolo. Un garaj să se facă acolo. Mamă, toți banii s-au dus acolo și ați luat doar 7.000 de euro pe el. Da, dar a fost treptat. Adică n-a fost dintr-o dată. Practic am încercat să resuscităm treaba. 20.000, nu știu, 10.000, 15.000, până când s-a resuscitat din... Măcar am scăpat de el. Și asta e un punct de Măcar am vedere. scăpat de el. Dar este pentru prima dată când spun asta, banii s-au investit într-o afacere care n-a mers. Practic. Treptat. Da. Dar a fost ușor, crezând că se rezolvă dracului odată, dar nu prea se rezolvă. Dar nu-mi pare rău deloc, Doamne. Asta este, s-a întâmplat bine că am avut cum să remediem situația și acum ne axăm spre o nouă afacere, să vedem de la anul. Da, Da. interesant. Eu tot voiam să fac ceva, dar zic, nu știu, ce să fac? Da, nu am luat absolut nimic. Știam că o să urmeze anumite cheltuieli și nu puteam să fac așa moft, nu puteam să am fițe. Nu puteam să am fițe știind că oricum n-aș fi avut ca idee, dar ușor. Na, bine că datorită Survivor-ului, pe lângă premiu, am putut să fac și bani pe lângă. Adică de acolo s-a mai S-au mai adunat. s-a mai adunat, dar asta chiar că n-am mai spus-o nicăieri. Chiar mă gândeam când o să spun lucrul ăsta. Nu l-am spus niciodată. Tot eram, ce ați făcut cu banii? Păi zic, nimic. Ce ai făcut? Nimic. Practic n-am făcut nimic, știi? Adică, ce ai făcut? Că e nimic. Wow, bine, ai făcut ceva. Da. I-ai dat șanse mari mamei tale, nu mamei, mie. Și ție și întregii familii, da. Da. Păi să știi că e onorabil ce ai făcut, pentru că alții Da, dar la mine ar fi făcut cu totul și cu totul altceva, nici nu aveam mamă, banii mei, la revedere, știi, dar tu fiind crescut în... Ar trebui să mai câștigi vreo 4-5 Survivor ca să remediez balanța între mine și mama, știi? Așa, nu. Da, vezi, asta înseamnă iubire și respect. E mama mea, e mămăița mea, păi dar dacă ne faci, e din toată inima, adică niciodată cu... Eu chiar abia așteptam momentul când vorbeam cu mama și zic, mama, abia aștept, mămicule, să-ți dau eu ție banii. De-abia așteptam momentul ăsta. Nu așa, știi? I-ai dat de nas. M-aș fi gândit altfel, știi? Altfel să-i dau, dar uite că a fost așa, știi? Vezi? Ai grijă ce-ți dorești, că s-ar putea dar trebuie să fii specific. Da, foarte specific. Da, mamă, de-abia aștept să-ți dau bani să cumpărăm o casă. Na. Gata, bun. Bun, așa. Mașină poți să-ți iei, casă e mai dificil. Mașină ți iei și bun. mai oricând așa. Deci zici că ai fugit dintr-o relație toxică. Până să devină toxic. Păi eu nu prea am avut multe relații în viața mea. Evident, am fost cu fete, doar că când ieșim, ok, 2-3 zile, o săptămână, 2-3, dar dacă văd că nu insist, știi, nu insist. Dacă eu simt că nu o să fie bine și simt că cu cât o să înainteze relația asta o să fie din ce în ce mai rău, prefer să opresc, nu insist. Nu insist asupra unui lucru unde văd că nu o să... Dacă nu ne înțelegem bine, dacă nu simt chimia, eu trebuie să simt din prima, nu stau să caut chimia aia. Dacă e, dacă nu e, nu e. Dacă nu văd în 2-3 săptămâni, când o să văd? Și trebuie să mă prindă de la început, așa, să simt. Dacă nu simt... Sau poate a fost și invers, nu doar din partea mea, dar eu trebuie să simt chimia aia din prima. Știi? Eu cred mult și în dragostea la prima vedere. Trebuie să simt din prima ceva. Dacă nu prea. Ai fost îndrăgostit de Elena Chiriac? Nu. Eu am crezut că dacă am fost îndrăgostit. Am fost. Păi se vede, mă, că ești prea pasional să nu fi fost îndrăgostit. Am fost, prost moment. Am fost de o fată îndrăgostită în 2019. Am venit în România. Știu ce am făcut? Am venit în România în 2019 să-mi fac apartamentul din Megidia. Am scos toată mobila, să pun o mobilă nouă și m-am scos mobila, n-am mai apucat să pun mobilă nouă, m-am cheltuit toți banii, m-am dus să mă distrez, dar am rămas în Constanța, n-am mai vorbit cu mama, am rămas aici în România vreo 7 luni. M-am îndrăgostit de o fată, fata aia nu prea era îndrăgostită de mine, dar eu de ea. Așa și cam durea inimioara așa, știi? Da, și până într-un final când am văzut un videoclip, că eu m-am întors în Spania, am văzut un videoclip cu ea când se pupa cu altul și am zis, viață crudă. M-a durut inima. Dar a fost pentru prima dată când m-am îndrăgostit cu adevărat, dar uite că, din păcate, nu a fost de reciproc. Păi și mama ți-a dat bani să pui mobilă nouă în casă și tu ai cheltuit banii? Da. Cam da, ce Când aveai 23? 22. 22? Da. Bună treabă. Da, ultima dată am mers cu niște bani să fac treaba respectivă și am mințit că mai trebuie bani
practic eu nu mai aveam bani, știi? Și mi-a trimis, țin minte, nu mai țin minte cât mi-a trimis, câteva mii de euro mi-a trimis să cumpăr mobila și mi-a trimis vineri, prin check bank. Nu contează. Mi-a trimis așa și până să iau luni, E împrumutat. Ce măgarăs. Da, i-am împrumutat de la cineva și când am fost să iau, nu luni, marți, că nu am putut luni, că eram încă în distracții, marți m-am dus și i-am scos, i-am dat mai departe. Și n-am mai știut ce să-i spun lui mămicu, m-a durut inima. Zic, ce-am făcut? Da, îmi pare rău ce să acum. Dar știe și aia. Știe. Nu am mai vorbit cu ea după aia, cred că vreo lună. Nu știam ce să-i spun, măi. Dar eu știam că ea vede ce fac. Eu postam pe Insta și pe Expre ca să vadă că sunt bine, știi? Dar nu vorbeam cu mămălița, nu vorbeam cu mama, mă, că mi-era o rușine de mamă. Nu știam ce să-i spun așa. După aia am avut și un accident de mașină, fii atent. Am avut un accident tot așa, o distracție, eu eram în dreapta. Și fata care conducea a intrat în mașina din față și am intrat cu fața în parbriz, mi-am borcănat nasul, m-am lovit aici la... Da, se vede. Da. Și... Atunci s-a revenit. Poftim? Atunci s-a revenit. Nu. Mai târziu, dar ce a fost tare e că eu eram pe patul eram cu... Cum se numește ăla de gât? Așa, cu... Gâta așa, am înțeles. Și un prieten de-al meu, i-a trimis o poză cu mine, măi. De pe targă, că era dat targă, țin minte și acum că a stat, cred că vreo 2 ore pe ea și a spus, doamnă, puneți-mă și pe mine în pat, că nu mai pot de spate, mă doare spatele. Și mi-a trimis poză și când m-a sunat, mama m-a ridicat de pe ea așa drept și m-a sunat mama. Doar nu îi răspundeam de pe targă. Și îmi spune doamna medic sau infirmier ce era asistenta și îmi spune, nu aveți voie, și zic, doamnă, mă sună mama. Dacă puteam să fiu acum și băgat în accident acolo, că ieșeam cumva să parcă să-mi bine, să fiu ok. Da, a fost foarte tare, că m-am pus drept și mi-am revenit, instant mi-a revenit să vadă că sunt bine. Da, și după aceea m-am întors în Spania, am început din nou munca și am făcut și o greșeală. Am greșit. Am greșit. Am vândut mobila așa, n-am mai cumpărat mobila, am cheltuit bani, am greșit. De apartamentul încă este gol. E gol. E plin, mă. Nu, e plin de dragoste acolo. Da. E ceva, e gol. Dar măcar geamurile sunt noi, acoperișul e nou, că e la 4 pereții. Am făcut tot și, nu știu, și parchet. Păi caută pe cineva să închirieze care vine cu tot cu mobilă. Nu știu. N-aș băga pe nimeni în chirie acolo. Nu pot, că nu e ca și când ai primi o chirie extraordinar de mare în Medgidia. Adică nu zic, mamă, ce m-ar ajuta banii aia pe lună. Și echivalent cu, nu știu, prețul pe care îl iei în chirie cu sentimentele pe care o să le am eu când o să merg pe acolo și o să văd pe cineva la mine, parcă nu merge. Poate rămâne acolo, apartamentul ăla așa, în caz de. În caz de? Păi vedem, în caz de. Eu să nu fie în caz de. Sau în caz de că poate vreau eu ceva atunci și am nevoie de ceva și să nu apelez niciodată la nimeni. Am înțeles. Nu, e ceva care rămâne acolo. Nu, da, să nu stea nimeni în el. Că nu-mi place. Nu pot, nu mă simți bine. Ți-ai făcut iubită nouă după Survivor? Sau mai multe? Păi nu. Așa, relații... Păi, tocmai ți-am spus că nu știam pe nimeni. Trecătoare, da. Da. Foarte multă perioadă de timp te-a văzut lumea cu Elena și de-aia te-am întrebat. Măi, suntem foarte, foarte, foarte buni prieteni. Cu ea am rămas în legături foarte bune. Chiar vorbim și acum. Vorbim destul de des. Ne înțelegem foarte bine. Că toată lumea vorbea de asta, existau, dar nu s-a întâmplat niciodată nimic. Din frica de a pierde prietenia asta, știi? Chiar cred că e pentru prima dată când n-am insistat. Așa. Păi n-ai insistat că tu ai fi vrut, dar n-ai. Păi stai bă, că dragi, nu, evident că... E prieten foarte bun, dar aștept să se deschidă ușița. Nu, păi dar știu că n-am deschis-o niciodată. Capotura să fie. N-a fost, știi, n-a fost, dar evident, o fată frumoasă, măi, aș fi nesimțit să zic, nu m-am gândit niciodată. Bă, da, dar nu am ajuns niciodată să fac lucrul ăsta, știi? Așa minciunos nu-s. Evident că m-am gândit, dar n-am acționat în sensul ăsta. Exact din frica asta, că uite, după o treabă ca asta, e posibil să pierzi, așa, dacă n-am pierdut așa, în ghilimele, prietenii. Da. Că după aia parcă, știi, nu mai e. Doamne ferește, nu știu, se strică ceva acolo. Ori se îmbunătățește, ori se strică de tot. Nu știu.
Și nu vreau să risc, știi? Adică el chiar e o fată de nota 2000. Putea zic și 3-4, nu știu de ce am zis 2. Și parcă e maximum, 2000 ăla e. Da, Da, foarte frumos. Și dintre colegii tăi cu care ai mai fost, n-ai mai ținut legătura cu nimeni? Ba da. Nici nu mai știu, mă gândesc cu cine n-am ținut legătura, ca să zic că nu știu. Ok, deci chiar ați vorbit între voi. Da, nu știu cu cine n-am ținut legătura deloc. Am mai vorbit, cred că am vorbit cu toții între noi, da. Cu unii am mai și ieșit, majoritatea nu sunt din București. Sunt plecați, dar mai vorbim. Le povestim oamenilor cum ai avut portofelul tău la mine vreo 4 luni. Am uitat, băi. Nu mai știu, deci nu știu câte luni am fost eu la Survivor și tu. Păi noi am ieșit la o petrecere. Am ieșit la o petrecere și te-am luat cu mașina ca să te lăsăm acasă. Da. Și tu ai stat în dreapta și ți-a căzut portofelul în dreapta, între ușă și scaun. Și m-ai sunat, băi, portofelul meu e la tine, zic, da mă, uite că e în mașină. Și la acolo l-ai lăsat. În mașină, în torpedo, a fost luni de zile. Era octombrie, ceva de genul. Eu m-am dus și la Survivor. Am stat și acolo. M-am întors. Bă, Doamne. Ți-am lăsat numărul soției mele. Băi, dacă ai nevoie de portofel, că erai cu carnetul de sănătate. Am carnetul de sănătate, mă lua al meu. Carnetul de sănătate în portofel. Băi, e acolo. Tot. Dar și de ce? Eram mai în siguranță la tine. Eu aș fi pierdut din nou dacă l-am eu. De-aia mă simțeam în siguranță. Aș fi mers să-l caut când aș fi avut nevoie de el 100%, știi? N-am avut nevoie. Adică aveam nevoie, dar... 4 luni? N-am avut nevoie. N-ai avut nevoie de portofel 4 luni? Nu. N-am avut nevoie de portofel. Sau poate am avut vreodată, dar dacă nu l-aveam la îndemână, am zis, las că-l iau eu. Dar da, mi-am pierdut portofelul și am stat 4 luni fără el știind unde e. La Jorge, adică, da. Și ai fost la Survivor, măi, și nu aveai portofel. Și tu erai cu portofelul la mine acasă. L-am luat în casă, l-am pus în sertar, am zis, băi, să pun portofelul băiatului acolo când avea nevoie de el, să știm de unde îl luăm, că dacă îl țin în mașină, îl vârt cu acte sau cu ceva, de mirce. Da, foarte haios ai fost. Și când m-am întors de la Survivor, am întrebat, a luat mă nebunul la portofelul de la... Nu m-a sunat. Băi, am sunat, băi, ce faci, mă, mai ai nevoie de asta? Aoleu, carnetul de sănătate. Bă, fiți-ar carnetul de sănătate, soție. Fenomenal. Uite, eu m-am obișnuit fără să am documente la mine. Deloc. N-am nimic. Da, eu nu plec fără să am. Nu pierd și telefonul. Păi neavând mașină, mașină n-am avut carnet. Ba, apropo, am carnet, mai nou. Ți-a luat carnetul bun? Da, măi. Ai dat de... Nu am dat, eu l-aveam. L-aveai? L-aveam. E o poveste și aici. Aoleu. Viața mea e o poveste, uimește-ne. Ce mi s-a întâmplat mie nu s-a mai auzit până acum, practic, cel puțin pentru cei din Spania. Deci pentru cei care aveți copii mari și vă dau bătăi de cap, există șanse. Da, să știți că eu sunt un băiat foarte bun, eu fac prostii, dar fac prostii pentru mine, nu fac rău nimănui. No. Dă doar ție și banilor părinți. Stai, că astea așa rău. Mobila din casă. Prostiuțe. Prostiuțe, Doamne ferește. Bine, că nici eu nu sunt ușă de biserică, îți dai seama. Dar e funny că, uite, toți avem câte poveste de asta. Nu am făcut niciodată probleme. Probleme, Doamne, să ai. Nu, astea tâmpenii, prostii. Pe care cred că le-a făcut destul de multă lume. Care costă, da. Da, aia este. Bine că au costat doar bani și când au costat altceva. Da, bine, și urnați și o sprânceană. Fața mea. Lasă alea, că puteau fi altele mai rele. Stai să spun foarte rapid. Foarte simplu, mi-am pierdut portofelul. Mi-am pierdut portofelul. Mi-am pierdut de foarte multe ori portofelul. De-aia ți-am spus că era mai bine că era la tine decât dacă era la mine. Mi-am pierdut cheile, mi-am pierdut telefonul de foarte... Și la Survivor mi-am pierdut tot. Nu știu dacă e ceva ce nu mi-am pierdut. E ceva, trebuie să lucrezi treaba asta. Da, asta este din cauza ADHD-ului. Nu sunt... Stai puțin, ai ADHD? Am. Are mama, ce care? Am. Dar eu sunt fericit cu el, nu am nicio problemă. Cred că viața mea n-ar mai fi la fel dacă n-aș avea ADHD. Nu știu, așa e viața mea, dar stai să spun și după aia intru. Mi-am pierdut portofelul simplu în anul 2019, la sfârșit de an. A început pandemia, n-aveam niciun document, nimic. A început pandemia, a început vara, bla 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 bla. Mi-am făcut pașaportul cu reședința în Spania, că nu mai aveam nimic. Nu puteam să mă duc în țară, dat fiind faptul că l-am făcut din Barcelona, a trebuit să mă mut practic în Barcelona, dar cu pașaport românesc. Și carnetul, dar n-am fost să-l fac. Dacă aveam carnetul, cel mult îmi dădea o amendă, dar eu nu m-a oprit poliția niciodată. Sau poate m-a oprit, dar nu mai țin. A fost totul perfect.
Am ajuns la Survivor, m-am întors din Survivor, am venit în România și am zis, băi, carnetul. Nu, eu nu pot conduce România, că n-am carnet, n-am ce să le dau oamenilor, absolut nimic. M-am dus în Spania și îmi spune, m-am dus să-l dau pierdut, după 3 ani. Am pierdut acum de curând, spuneam, domnule, mi-am pierdut carnetul acum 3 ani. Cum acum 3 ani? Da. Și m-am dus la DHT, la... Așa. Cum se numește? Direcția Tarjeta... De repeciv. Așa, de acolo din Spania și mi-au spus că eu am făcut o cerere de a-mi schimba carnetul din Spania cu cel din România. Și zic, da? Când am făcut asta? Că am făcut, zic, bine, mă duc în România. Mi-l dă din România? Da, m-am dus în România. Nu aveți carnet în România. Și zic, cum, domne, n-am în România? Păi mi-a spus că n-am făcut schimbarea de carnet. Păi ați făcut? Păi n-am făcut. Păi vedeți? Și m-am dus înapoi, iar în Spania. Și practic, ce s-a întâmplat? În baza de date din Spania apărea că eu mi-am schimbat carnetul cu cel din România. Ceea ce eu nu am făcut. Ei bine, practic, carnetul meu nu mai era nici în Spania și nici în România. El nu era nicăieri, dar el era. Adică eu aveam carnetul. Practic, și nici nu puteam să dau de alt carnet, nici în Spania, nici în România, că eu aveam carnet. Eu aveam carnet, dar n-aveam carnet. Și am stat aproape 2 ani de zile fără carnet. 2 ani de zile, având carnet, am stat fără carnet, că apărea invalid, schimbat pe altă țară. Pe ce țară? Nu s-a știut. Și într-un final, acum câteva zile, de când filmăm, da, am avut carnet, m-am sunat, am fost de vreo 4-5 ori, m-am dat, că mi-au spus că nu trebuie să mergi la noi. Păi ce unde să merg, doamnă, dacă mi-a pierdut carnetul? Merg la repeciv, nu unde să mă duc, la preot. Și într-un final, nu știu ce s-a întâmplat, mi-a revenit. De fapt și am făcut eu un denunț. Am dat un denunț că nu se întâmplă nimic în privința asta. Mi-au spus că mă sună de o grămadă de ori, nu m-a sunat niciodată. Practic am stat 2 ani de zile așteptând carnetul meu, care era perfect clean, n-avea absolut nimic. Toate punctele, totul era perfect. Și acum am carnet. Extraordinar. Extraordinar. Poate mi-aș fi luat o mașină, ceva. Am mașină în Spania, dar zic așa, ca idee, am stat 2 ani de zile fără carnet. Eu având carnet. Și nici nu puteam să dau de carnet. Adică nu era ca și că dădeam de altul, dar n-aveam cum să dau. Și acum vreau să ne spuneți de câte ori a zis Alex cuvântul carnet. Carnet. Păi da, tu știi povestea asta, de-am spus acum de câte ori am spus-o? Că ce se întâmplă? Ce faci, mă, tu n-ai carnet? Și eu zic, n-am. Păi de ce? Stai că zic. Am spus povestea asta în sfârșit nu o să mai spun. Cred că e pentru ultima dată când mai spun asta. Nu mai m-am plictisit, băi, de câte ori a spus-o, mă. De câte ori ai luat carnetul, am înțeles. Da. Cu ADHD-ul, cum e? Păi ușor, așa, adică nu știam că am ADHD. N-am mers la niciun... Ba nu, că am mers o dată la psiholog. Am mers, după ce am aflat. Am încercat așa să văd, dar nu. Dacă am mers la un psiholog și eu dacă nu simt așa, că ne simțim, chimia aia, nu vreau să vorbesc cu un perete, să-mi pun niște întrebări retorice, stai să citești din foaie și cum nu știu ce. Eu vreau să mă simt, tată, să simți acolo ce simt. Că dacă mă întreb ce probleme am, nu știu ce să zic. Trebuie să mă înțelegi, așa că am multe problemuțe. Și am aflat de ADHD-ul ăsta, de simptomele ADHD-ului și băi, le cam am pe toate, mă, așa, le cam am pe toate, dar bine rău. Da, agitație, neatent, nu știu, pierzi lucruri, nu pot să stau focusat, nu pot să stau atent, nu pot să... Foarte multe chestii ciudate. Ba mai mult, încă o chestie ciudată, eu nu știam că asta e o problemă, măi. Problema de a răspunde și de a suna la telefon. Eu am problema asta. Cum adică? E o problemă a ADHD-ului. Am dat așa... nu știu cum să zic, pentru că îmi intră anxietatea așa când mă sună cineva sau un număr de nu știu sau să sun eu. Am mult rău de tot. Nu știu ce e. Și da, asta e o problemă a ADHD-ului. Nu știam asta, că e o problemă în asta. Adică eu când văd pe cineva că vorbește așa, răspunde, zic, eu te bă, tată, bă, cum poate? E ciudat pentru mine, nu știu cum să spun. Dar e o problemă a ADHD-ului, da. Să țin minte ceva foarte greu. Foarte greu. Dacă citesc ceva în timp ce citesc, eu mă gândesc la ce am făcut ieri și ce o să fac mâine, în timp ce citesc. Nu pot să fiu... Da, mă, că așa avem mulți ADHD. Nu, păi asta este problema. Asta este problema când îi spui unui om că ai ADHD. Toate persoanele au ADHD. Da, păi... Toată lumea are ADHD. Sunt niște simptome pe care le are toată lumea. Problema este că alții le au mai mult, alții mai puțin, alții le au pe toate, alții au doar 2-3, dar că ești neatent, că ești agitat. Toată lumea e așa. Depinde la ce nivel. Dar fiecare, și tu, și tu ai ADHD, măi. Ai ADHD și tu. Dacă te uiți, ai să vezi că o să spui, intră, caută simptomele ADHD-ului, da? Și vei vedea că ai ADHD. Acum depinde la ce nivel ești. Dar fiecare om... Când s-a oprit la tine. Da. La ce procent? Am întrebarea de la Figa, vreau să răspunzi. Care este noul sortiment lansat de către Figa? Figa cu piersici, Figa cu fructe de pădure, Figa Light sau Figa
cu cocos. Figa light. Figa light, pentru că este noul Figa. Hai să ne mai ciocnim Și nu spun asta pentru tine, îmi place figa, adică ți-am spus, beau, e ceva bun, e bună rău de tot, are un gust de nu știu, de dulce, foarte de fructe. Figa conține 12% suc de fructe, iar ingredientul principal este guarana. Are efect tonic și revigorant, ajută la prevenirea oboselii și menține un nivel ridicat de concentrare fizică și psihică. Nu conține coloranți și nici conservanți. Foarte tare. Acum o să beau și mai cu drag. Mai cu drag, nu? Ai văzut? Știi că urmează la nebine sau la greu. Ia. Am niște întrebări pentru tine să vedem la nebine sau la greu cum stai cu imaginația și cu alegerile. Să vedem dacă bine. te ajută ADHD-ul sau nu. Ia. Să vedem. ADHD-ule intră în acțiune. Intră în acțiune. La nebine sau la greu cu Alex Delea. Prima întrebare. Să înfunzi toaleta viitorilor socri sau să vezi că ai pașaportul expirat în aeroport? Păi am avut pe amândouă. Nu erau socri, eram la cineva acasă, dar tot aia nu contează dacă e la socru sau la cineva acasă, că e rușinos la fel, adică nu e, cred că e... Și cu pașaportul nu mi-a expirat, nu-l aveam. M-am dus acolo și n-aveam pașaportul. Bun, deci... dar bine, ți se poate întâmpla doar ție, dar ok. L-am pierdut. Cum ai plecat fără pașaport? Nu l-am pierdut. Cum a fost, măi? Stai că sunt foarte multe chestiuțe în viața mea, foarte multe, de genul. Cu pierdut, cu chestii, multe rău de tot. Nu mai știu cum a fost. Îl uitasem, am mers să-mi fac check-in-ul. De mult asta. Și eu îmi lăsasem, da mă, ce chestie. Să știi că eu mi-aduc aminte pe parcurs, adică dacă mă întreb ceva ce am făcut, nu știu, dar dacă intrăm așa în poveste, mi-aduc aminte de foarte multe tâmpenii din viața mea. Îmi uitasem pașaportul acolo, că mi-am făcut check-in și am plecat. M-am dus și când m-am dus, când să mă duc să-l prezint acolo, a spus prin portavocea, da. A anunțat că Delea Alexandru Elizian este rugat să meargă la poarta nu știu care, că și-a uitat pașaportul acolo. Da, fix când intrasem în panică și m-am dus să-l iau. Deci mi s-au întâmplat amândouă, pot spune. Doamne. Și la baie cred că i s-a întâmplat oricăruia să... Nu știu. Ce, nu ți-a întâmplat niciodată să... Nu, asta nu, chiar nu. Nu în baia socului, da? Nu, da, în altă parte, nu. Mie mi s-a întâmplat, da. Urât că nu știi ce să... Știi? De mie mi s-a întâmplat în baie publică, dar nu mai contează. Mamă. De curând eram la un supermarket, voiam să-mi iau fixativ. Măi, și am mâncat niște mici cu niște corcodușe, cum am fost pe unul, mama m-a trăznit odată de zic, mamă. Mici cu corcodușe? Da, păi eu merg la țară și am mâncat și mici, corcodușe, și caize și mere din copac și am mâncat de toate. M-a nenorocit. Am băgat acolo de toate. Și am mers la magazin să-mi cumpăr un fixativ, băi, și când m-a simțit odată... Fixativă, de la fixativ a fost. Păi fix când m-a trăznit odată, și știi când s-a întâmplat cu siguranță, dar aștept să-ți treacă durerea aia. N-a trecut, bă. N-a trecut durerea aia nenorocită și am stat acolo, băi, și n-aveam ce... M-am scăpat puțin pe mine. M-am scăpat. Și am mers spre baie. Și era o copilă care m-a văzut, era o fetiță care m-a văzut. Și poză cu tine, băi, și mamă! Da, am fost măcar, nu m-am uitat la ea, am văzut-o, dar nu m-am uitat, m-am dus să mergeam și așa, eram făcusem pe mine, naibii, știi? Și m-am dus mergeam, zic, mamă, dacă mă oprește cineva acum să fac o poză, mor. Leșin, mă fac pe mine acolo lângă el. Făcusem deja pe mine, puțin. Și am ajuns la baie și, până să ajung, s-a produs, dar fix când să ajung la baie, am aruncat chiloțite pe mine. Da, s-a întâmplat necazul. Oh, Doamne. Ce să... La nebine sau la greu? Să te muzi din România și să nu mai revii niciodată, dar să fii plin de bani? Sau să stai în România, dar cu o viață mai modestă? Să te muzi din România, nu evident. Logic. Îți faci tu România unde ești tu acolo. Îți faci tu România ta. Eu iubesc România, eu de-aia și m-am și întors. Dar de-aia am și plecat din România, că nu, știi? Adică mama mea și toată familia mea a plecat din România pentru că nu aveau de ale gurii, n-aveau ce mânca. Acum dacă mă întrebi că aș putea să am viața visurilor pe care și-o dorește toată lumea, iar prețul pe care trebuie să-l plătesc ar fi să părăsesc țara, să nu mai vin niciodată, păi aș cam face, măi, o fac 100%. O fac, dar România nu o să plece niciodată din inima mea. Eu sunt foarte patriot. Eu iubesc România. Eu cât am stat în România, eram singurul dintre românii din Spania care vorbea de România și abia aștepta să meargă în România. Pentru că fiecare persoană care a plecat din România n-a plecat de bine, a plecat de nebine. Dar da, aș părăsi cum ar durea inima, dar
Mi-aș face România mea pe unde sunt acolo, decât să stau în România și să am o viață mai... Da. Sunt patriot, îmi place România, dar nu vreau să-mi stric viața, că acum că îmi place, iubesc România, toată viața o să o iubesc, dar știi, mai și trăiesc pe lângă asta. Normal. Să te sune soacra în fiecare seară de noapte bună sau să nu te placă deloc? Să mă suni, că eu nu prea răspund. Răspund, să mă sune, să mă sune, ce? Că tu oricum nu poți să răspunzi. Te gândești dacă răspunzi, nu răspunzi. Am. Ai de-astea când te sună cineva, te uiți? Am în fie mereu. Mă ia mereu. Da, e o luptă. Păi și dacă te sună acum, te ia bani, chiar dacă știi că te sun eu? Nu, așa nu. Așa nu. Dacă e și un număr așa, nu știu de ce, mă ia... Intru într-o panică așa de, știi? Nu știu. Ciudat. Wow, ce ciudat e asta. Și eu. Să sun tu, da? La fel. E la fel, e greu. Păi dacă te rog acum să o sun pe mămăița. O sun, nu, pe mămăița așa nu. Dar să sun pe cineva, mai ales să cer un favor cuiva sau să fac ceva sau să, nu știu, să orice, dificil, dar eu, că am spus-o prietenilor mei, am spus-o la toată lumea, eu mă gândesc la toată lumea, eu chiar mă gândesc la toată lumea, pentru că eu știu că nu sun. Eu mă gândesc la oameni, ce fac, mamă, dar nu sun. Dar eu mă gândesc la toți, dar nu sun. Dar eu mă gândesc la toată lumea, chiar mă gândesc din toată inima la toată lumea, dar nu prea sun. Asta e meme de TikTok. Nu sun, dar și ce rău îmi pare, bă, că nu sun, bă. Uite, tocmai zilele astea, uite, că acum o să dea târziu cu Mihai, o să te-l sun până plec. Mi-a spus să-l sun, și am spus că îl sun când merg acasă și nu am sunat, bă, nici acum. Nu am sunat, dar eu știu că trebuie să-l sun, dar nu pot să-l sun, dar eu știu că trebuie să-l sun. Adică au trecut câteva zile de când ne-a spus că-l sun și nu l-am sunat, bă, dar nu, trebuie să-l sun. Nu pot, dar ce greu mi-e, mă. Dar trebuie să-l sun. Dar eu știu, adică, eu știu că trebuie să te sun. Sper să te sun până când se de asta. Dar sunt nebun la cap, mă. Astea sunt probleme. Eu am probleme așa din cauza asta. Eu intru în depresii de astea așa scurte, mă enervez pe mine, că trebuie să fac ceva și nu fac. Eu am o problemă în viață, eu problemele nu le rezolv, le evit. E foarte... Nu prea, știi, nu rezolv problemele, le evit. Da, e interesant că știi asta, că observi. Știu asta. Că poți să nu observi, să treci așa. Nu, știu, dar știu toate defectele pe care le am. Defecte, nu știu, un defect pe care un om l-ar vedea absolut normal. Ce defect, ăsta e defect? Dar la mine e o problemă. În viață e o problemă, sunt multe probleme pe lângă asta. Am mult mai multe, nu știu. Acum dacă nu vine niciuna, dar uite, de-aia spuneam la psiholog, vreau să vorbesc că am o grămadă. Am foarte multe. Am și sindromul ăsta, impostorului, intrusului. Da. Îl simt de multe ori. Dar odată ce intru acolo, scap. Dar simt asta. Am foarte mulți pitici pe creier. Cu probleme mici. În viață, scuze-mă, te rog. În viață nu sunt probleme mari astea. Pentru mine sunt, știi? Sunt, cu toate că nu pare. Că sunt mai așa. Dar eu sunt foarte... Am mulți pitici pe creier, mulți rău. Se activează așa. Când nu mă lasă să stau liniștit niciodată. Și când dorm înainte, eu când mă pun să dorm, am mereu, stau așa și mă pun să dorm și... Faci din mână așa? Da, din picioare, până adorm, stau, mă, nu pot să stau așa liniștit așa să nu mă gândesc la nimic, nu pot. Evident, toată lumea se gândește, deci dar nu pentru tine e un chin dacă te pune cineva să stai nemișcat. Da, nu pot, nu știu. Nu pot. E ceva grav. Îmi place să vorbesc, îmi place să gesticulez, îmi place să, nu știu, n-aș putea. Și eu făcând lucrul ăsta, eu mă încarc cu energie, adică mi-e și mai bine. Nu te descarci, da? Nu mă descarc, adică mai vorbeam cu cineva, mai mă fut la podcasturi și am vorbit cum am fost și cu tine și nu pot, eu, când dau drumul și la sfârșit eu o să fiu și mai bine, eu plec cu energie de aici, eu mă încarc cu oamenii pentru mine, e energie, adică eu iubesc oamenii, îmi place să fac bine oamenirii, de ce? Pentru că eu mă simt bine. Adică am nevoie de oameni în viața mea, nu pot să stau așa, eu vreau o casă în mijlocul orașului, nu pe munte, am nevoie de oameni lângă mine, non-stop. Evident, am nevoie și de timpul meu să stau liniștit, dar oamenii pe mine mă încarcă cu energie. Și dacă știu că sunt fericiți din cauza mea, datorită mie, super. Să te văd liniștit, nu cred că o să fie cazul. Dar nici nu vreau. Nu vreau. Să te căsătorești cu o tipă mai deșteaptă decât tine sau cu una mai săracă? Păi, dar nu cred că e bună întrebarea, măi. Păi, și aia deșteaptă ce e? Mai deșteaptă. Deci, cu una mai deșteaptă sau cu una mai săracă? Da.
scuză-mă așa, dar și să nu fie deșteaptă. Păi n-am zis neapărat. Una care să aibă calități mari, să fie foarte deșteaptă așa, sau... La ea nu e cazul de bani, iar la cealaltă să fie doar săracă. Băi, nu știu. Să o iubesc, nu știu. Să mă îndrăgostesc de ea, să fie cum o fie, aia e. Dacă mă îndrăgostesc de cea deșteaptă, perfect. Dacă mă îndrăgostit de cea săracă, perfect. Dacă m-am îndrăgostit de una care poate n-are treabă cu lumea asta, m-am îndrăgostit de ea. Nu o să... Adică dacă mă îndrăgostesc, aia e. Cine e? Ce tare. Nu o să am niciodată... Cum am fost... Nu să am... A fost o poveste acum când m-am îndrăgostit și putea să fie cum o fi. M-am îndrăgostit de ea, aia e. Dar dacă mă pui să aleg așa, nu știu, să fie deșteaptă și să aibă și bani, să aibă și să fie, nu știu, evident, dacă mă pui să aleg. Dar dacă nu sunt îndrăgostit de ea, nu... Poți. Nu, trebuie să simt acolo ceva. Deci nu știu care e răspunsul. Nu știu ce. Să o iubești, ai zis. Da. Deci pe aia pe care o să o iubesc. Ce tare. Că nu o să aleg eu. Să se dea prietenele iubitei tale la tine sau să se dea prietenii tăi la ea? Păi cred că s-au întâmplat amândouă, naibii. Da? Da. S-a întâmplat, da. S-a întâmplat. La amândouă, da. Și să se dea și să se dea. Serios? Da. Wow. E ok, adică dacă eu sunt foarte fidel, dacă sunt într-o relație, nu o să fac niciodată nimic cu altcineva. 100% poate să se dea, nu. Dacă eu iubesc pe persoana aia, eu numai ea, nu pot. Nu se poate. Nu o să, eu ce mie nu, adică dacă cum se spune, ce nu-ți place, altuia nu-i face. Nu pot, n-aș putea să fac asta. Eu am o empatie foarte mare față de oameni. Nu pot să-ți fac ție ceva rău, să știu că mie nu mi-ar plăcea să fac. Nu se poate. Nu am cum, nu se poate. Nu dorm noaptea, nu sunt bine deloc. Empatizez atât de mult cu omul cât n-am pus să-ți fac ceva rău. Nu pot. Ia uite ce reclamă ți-ai făcut de fidel. Bărbatul fidel din România. Nu, chiar nu pot, nu spun. Nu pot. Nu o să pot. Nu există. Nu fac asta și de asta și nici n-ajung să am o relație mai lungă. Că știu că nu o să fie bine și nu vreau să se ajungă la situație de genul. Nu e bine, adică eu când mă opresc o relație, opresc din cauza faptului că nu o să fie bine după. Și eu nu vreau să nu fie bine. Și de-aia opresc. E foarte... Ai și tu explicațiile tale. Da, e bine pe explicații. Să mănânci gândași prăjiți sau să faci foame pe insulă? Păi am făcut și n-am mâncat. Ai făcut gândași și n-ai mâncat? Nu, am făcut foamea și n-am mâncat carcalaci de aia făceau ei pe acolo. Nu? Nu pot, păi vomit. Dar gândaci poate îmi plac. Dacă îmi plac, îi mănânc. Spune-mi întrebarea altfel. Să mănânci ceva ce n-ai mâncat niciodată sau să nu faci... Uite, lăcuste prăjite, că sunt... Nu știu. Am găsit într-un borcanel din ăsta la un moment dat. Adusese un prieten de-al meu și cumnatul meu adusese niște lăcuste prăjite. Mi-am făcut curaj dar mi-a luat nu știu cât timp până să gust din ele. Uite, aș gusta, dar să nu miroasă într-un... Dacă miroase, nu pot. Dar dacă să-mi spui, băi, azi stai mor de foame sau mănânci ceva ce practic vomiți. Nu pot. Nu pot că după ce când am nimic în burtă mai și vomit. Păi nu trebuie să vomiți, tocmai asta e. Nu pot. N-aș putea. Adică am trăit prin asta, am trecut prin au fiert crabi. Păi și? Păi nu pot, nu-mi plac. Mamă, ce gustoși erau. Știu, delicatesă, nebunie, nu pot, pute, urât. Nu pot, nu se poate. Cum, Alex, că eu abia așteptam să prind un crab? Știu, toți, nu pot. Nu prea îmi place peștele sau ceva, nu pot. Doamne, cel mai bun și era proaspăt așa. Și ce am făcut odată, au fiert, nu știu cum, s-au împuțit scoicile, le-am aruncat într-o gaură din pământ, s-a împuțit insula, măi. Băi, mirosea peste tot, zici că, nu știu, a intrat în... urât. Oribil, nu mănânc. Da, deci, nu mănânc. Nu mănânci, am înțeles. Să te controleze iubita non-stop pe telefon sau să nu știi tu parola de la telefonul ei? Să mă controleze. Eu dacă ți-am spus, dacă sunt cu cineva, eu sunt foarte deschis mereu. N-am nicio problemă. Dacă e iubita mea și o iubesc, nu o să existe. Nu o să existe situația asta, am înțeles. Nu o să, adică ia telefonul, fă ce vrei cu el, nu o să fie. Deloc. Dacă e la început și o să fie ele, la început, nu am stat legat într-o cameră fără să știu de nimic. La început, evident că o să existe mesaje și cu alte fete. Nu? La început. Dar dacă sunt cu tine după aceea, nu o să mai existe. Logic. Acum, dacă tu te superi că eu am vorbit cu una acum 7 ani când nu ne știam, draci. Îmi pare rău, trebuie să reglezi comportamentul tu față de mine. Cred că mi-a sărit puțin.
Da, așa, Ai da. vrut să-mi faci freza, ok. Da, o las fără nicio problemă pentru că nu am nimic de ascuns dacă e să fie. Am înțeles. Mai aveam o întrebare sau e cam... Dar eu nu i-aș căuta în telefonie. N-ai căutat? Nu. Și am foarte multă încredere în om. Foarte mare încredere. Dar și în iubită, și în oameni în general, așa. Adică eu mi-aș lăsa telefonul undeva să cred că nu ia nimeni, cu toate că l-a luat. N-am nicio problemă, sunt foarte... Eu când merg în aeroport îmi las geanta. De exemplu, dacă mă duc pe undeva și vreau să mă întorc înapoi, eu o las, mă duc, îmi fac treaba și mă iau înapoi după. Am încredere în oameni. Ce tare. Da, n-am... De asta aș avea încredere și în ea. Să pierzi puncte în fața mea sau a lui TJ Miles? Mamă, în fața nimănui. Am întrebare capcană asta. În fața nimănui nu pot. Evident că voi pierde puncte și în fața ta, și în fața lui, și în fața tuturor. Știi? Normal, toți. Vom pierde puncte Da. fiecare. Acum, să sperăm să fie cât mai puține. Da, exact. Și eu îmi doresc să ne bucurăm, asta e. Da, cu siguranță, eu mă bucur, eu sunt foarte fericit ca om, așa, eu când, Da. eu când am fost acolo, eram în vise, mă uitam, zice, băi, extraordinar, ce se întâmplă, măi, făceam cocosul ăla, zic, băi, o să plec de aici și o să am imagini, captivez imagini de ce se întâmplă, îmi place mult să trăiesc ce se întâmplă acolo, adică dacă am pierdut, să mă doare inima, băi, că am pierdut, să nu vreau să fiu deloc fericit, vreau să fiu, să simt că am pierdut, dacă am câștigat fericire cât cuprinde. Îmi place să trăiesc momentul, mult, oriunde ar fi el. Când ne plimbam cu barca, cu siguranță, mamă, bă, Ce frumusețe, da. Te uitai în zare așa lungă, dar plouă, frig, cald. Da. Superb tot ce se întâmplă acolo. Și când ești trist, și când ți-e foame, și când ești în certuri, pentru că e ceva unic. E unic, e un joc, trăiesc într-un joc, parcă acum că știi cum se vede de acasă, chiar că o să fie foarte diferit, atâta timp cât tu știi cum o să fie, cum se vede de acasă, noi o să trăim practic într-un joc virtual așa. Da. Dacă reușești să te detașezi. Da. E dificil, dar nu știu dacă am încercat vreodată să mă detașez. Intri în joc, că n-ai cum. E greu, adică uite, mergi pe insulă. Dar se schimbă realitatea. Da, mergi pe insulă, te gândești puțin acasă, nu știu cum, așa. Da, te-a furat peisajul instant. Și după aceea vine, haide că trebuie să plecăm, gata, ai intrat. Adică ai anumite momente când te gândești, dar nu e chestia că te gândești, dar parcă nu poți să intri acolo. Că te gândești, dar tu ești tot acolo, tot te doare burta, tot simți așa un disconfort. Ești cu gândul acasă, dar nu ești. Câteodată nu ți s-a întâmplat mie, da. Cu țânțari, deci eu pe mine cu țânțari mă omora. Deci eram... Cât se am și o poveste, rapid, am fost să-mi fac nevoile și m-am dus direct așa, am făcut... Bogdan îi spunem noi când faceam... Am înțeles, când da. Nu faci pipi, da. Când mă sună Bogdan, mă sună Bogdan și m-am dus, așa, am făcut Bogdanel, mi-am tras pantalonii, băi, și aveam niște țânțari pe testicule, pe OO. Și i-am tras peste mine, băi, și nu s-au dus, măi, deci, țânțarii de acolo nu se duc dacă le faci așa, trebuie să-i dai, efectiv să-i iei cu mâna, că altfel nu pleacă, ai văzut că stau pe tine până, dacă faci așa, nu se mișcă. Și am stat acolo și zic, bă, dar plecați, bă. A fost o problemă, am înțeles de... Plecați de pe mine. Voi vorbeați de asta când după timp așa? Nu. De cum făceați? Dacă ați făcut... Nu. La noi n-a fost, la noi a fost așa... Voi sunteți mai faimoși așa? Nu neapărat, dar nu prea discutam, că și fetele erau... Păi noi vorbeam că făceam apă. Da, știu. Și le spuneam, bă, cum era? Tot apă. După ce mâncam o recompensă, cum e? Bă, a ieșit... Mai bine, da. Zdravăn, te bucurai. De la cocos, aia e. Da. Reacția. Să cazi întins într-o baltă cu noroi sau să cadă iubita ta într-o baltă cu noroi? Păi eu am căzut într-o baltă cu noroi. Iubita nu. Să nu cadă. Să nu cadă, dar așa cade și ea, ce să... Nu e nimic. Cad și eu cu ea. Nu e problemă. Râdem. Eu aș râde să cadă ea. De fapt să cadă oricine. Aș râde m-aș prăpădi de râs. Oriunde ar fi. Știi, aș vrea să se întâmple așa la un eveniment. Mie îmi place când se întâmplă ceva grav. Că abia aștept să povestesc. Un moment important. Într-un moment important îți place să se întâmplă o prostie, nu? Nu mai tâmpeni așa, da. De-abia aștept să le povestesc după. Tot. Îmi place să am numai... Ce am de povestit după? Nimic. Uite, se întâmplă. Mergem la un eveniment. Mamă, să cădem amândoi. Mamă, îți dai seama că mori acolo. Dar după aceea, după timp, da, să spui, mai ții minte când am căzut în băltoacă amândoi? Tare.
Interesant. Da, să avem amintiri Să asta. cădem amândoi, da. Să cădeți amândoi ca să aveți de ce să râdeți după aia. Foarte drăguț. Vezi? Asta mai e un romantic incurabil, Alex. Da. Așa ești. Vezi, uite că au expirat și întrebările la nebine sau la greu. Și îmi plăceau măi. Mai voiai niște întrebări? Păi 10 maxim, că după aia... 10 au fost. Noi. Da. Bun. Nu au fost 10? Nu știu, nu l-am numărat. Da, Pierd noțiunea au fost. timpului când vorbesc. Uite, mai era o întrebare. Adevărat? Vezi, ai ghicit că mai era ceva. Știam eu. Vezi, uite, tot cu bani are. Am simțit eu că e cu bani. Băi, e o chestie, mă, vezi cum eu mă conectez la invitat în ziua podcastului și când le scriu, vezi cum dă universul. Să faci bani și să dai toți banii pe mofturile iubitei tale Da, sau să nu faci suficient de mulți bani. să-i fac să-i dau. Păi, oricum, n-am. Păi oricum rămân fără, măcar dacă am să fie fericită, să fim fericiți, nu mă simt bine, așa decât să n-am și să nu fie nimeni fericit, mai bine am și cheltuim pe toți, dacă e așa. Nu? Să am, Să cheltuiască ea. pe toți. Dacă mai fi întrebat să am bani și să îi cheltui ea pe toți sau să am bani și să nu îi cheltuia pe toți, aia, să am bani să nu îi cheltuia pe toți. Dar așa decât să nu avem, păi oricum, tot. Dar așa să-i dea, Măcar unul dintre noi să fie fericit. da, să dea, nu știu, pe mașini, pe case, pe toți, măcar sunt fericiți. Nu? Să-mi dea și mie ceva acolo, nu știu. Să mă bage și pe mine și iau haine, nu-mi ia și mie una. Da, deci da, să cheltuim, să spargem banii. Dar să avem de unde, decât să nu spargem Deloc. și să vrem să spargem. Da, uite, vezi că și asta e... Da. Dar dacă putem să facem și ceva cu ei, mai bine, știi? Dar tu cum te vizualizezi pe următorii ani? Mamă, foarte bună întrebare. Nu știu. Eu toată viața m-am gândit așa, ce fac eu cu viața mea, știi? Nu... Tot mă gândesc, dar nu... Eu vreau o casă, vreau să stau bine, vreau să fiu independent, să am tot ce-mi trebuie. Doresc asta. Să vedem cum. O vizualizez, la fel. Eu ți-am mai spus ce se întâmplă acum, eu am simțit asta de mult. Eu eram în Spania și îi spuneam mamei că a fost foarte tare, fix cu 2 zile înainte să mă sune de la Survivor, eu i-am spus mamei că nu mai pot să, adică sunt la ea, dar aș vrea să fac ceva cu viața mea. Altceva. Și s-a întâmplat acest ceva. Iar acum, evident, s-a întâmplat asta, vreau altceva, vreau și mai mult, vreau să fie bine. Când vreau să fiu fericit, asta este. Aș dori să fiu fericit. Acum, de ce o să depinde fericirea mea, nu știu încă. Dar vreau să fiu fericit. Asta este obiectivul meu în viață. Să fiu fericit, să fie mămăița fericită, mama fericită, că dacă suntem fericiți înseamnă că suntem bine. Cum o să fie acea fericire? Vedem cum. Da, să fiu fericit. 100% vreau să fiu fericită. Că asta sunt de când m-am născut. Și vreau să fiu în continuare. Acum că să fiu fericit într-un Lamborghini sau că să fiu fericit într-un Logan sau nu știu, fericit să fiu. Fericit. Nu știu ce să mai zic. Mai zic o dată? Fericit. Da, e foarte important. Dar îți pui un obiectiv în viață, de ce? Pentru a fi fericit. Cât am fost la Survivor, mai ții minte ce fericit eram când mâncam ceva așa? Mamă, ce fericire. Eu dacă m-ai întrebat pe mine dacă aș vrea să schimb lumea, schimbau un Survivor, băi. Să nu avem nimic, că atunci când n-ai nimic, te mulțumești cu, mamă, cât de puțin. Așa când avem de toate, așa în toată lumea asta e dificil. Acolo, când nu aveam absolut nimic și stăteam în ploaie și eram, ce voiam, să nu mai plouă, era perfect. Să avem ce băga în gură, să nu mai fie foame. Că de dormit dormeai pe afară, nu era nicio problemă, era calm mereu, e perfect. Când nu ai nimic, când ai mai multe, parcă e mai dificil. Dar când nu ai nimic, te mulțumești cu puțin. Și puținul ăla poate să fie foarte puțin. Adică, practic, un colț de pâine de aveam, eram fericit, cea mai mare fericire din lume. Asta este pentru mine, fericirea. Dacă ești fericit, mămăița e fericită, mama e fericită. Dar, repet, să vedem cum depinde, de ce depinde fericirea asta. Pentru că dacă un milionar este fericit în casa lui de 10 milioane, poate există cineva și cu siguranță există cineva care are o familie frumoasă într-un apartament de gen și este la fel de fericit. Fericirea. Asta vreau eu în viață, fericire. Să vedem la ce nivel. Cât mai mare, Doamne ajută, dar fericit să fiu. Să nu mă dorm trist. Deci raportezi cumva fericirea și la bani. Este, uite, da, de ce? Pentru că trăim în lumea asta unde totul se învârte în jurul banilor. Dacă am fi, cum am spus, în modul Survivor total al vieții, n-ar mai conta banii. Nu, dar din păcate, în lumea asta contează banul. Contează. Uite, acum mămăi, dacă îi cumpără ceva lui mămăița, e fericită. Trebuie să dau bani pe un cadouaș. Cât de mic ar fi, dar trebuie să dai un ban, să faci ceva. Contează banii. Din păcate.
contează. Cu siguranță nu o să fiu fericit dacă nu o să am bani. 100%, că trăim unde trăim. Ar trebui să mă duc în junglă să nu am nevoie de bani. Și eu nu sunt asta, eu am nevoie de oameni, cum am și spus-o. Deci aș avea nevoie de bani. Da? Acum să vedem de câți. Evident, toată viața o să am nevoie de bani. O să fiu fericit dacă mi-e un apartament, o să fiu fericit când o să am o mașină, o să fiu fericit când o să am o casă, când o să-i cumpăr o casă mamei, când o să-i cumpăr, nu știu, orice. Practic, da. Ai nevoie de bani în viața asta. Acum. Cum e treaba. Dar dacă ne ducem în Africa, uite că nu prea ai nevoie de bani, ai nevoie de apă. Și ei sunt fericiți. Când eram mic, la fel, aveam nevoie de un colț de pâine. Și să mă duc acasă să dorm, să ies afară. Eram fericit. Fericirea depinde de fiecare. Vrei elicopterul asta te face fericit? Ok, o să fie mai dificil. Dar să știi că ăla care merge pe jos așa, că a avut picioarele rupte și s-a, nu știu, a avut o problemă la picioare, nu putea merge și acum merge și aleargă, e fericit, bă. Și e mai fericit decât ăla. Mult mai fericit. Fericire. Nu constă nimic fericirea. Fericire, dar cred că e la fel fericirea. Mă uitam când tot la Survivor eram, că erau ăia pe catamana și se distrau, nu știu ce, erau fericiți, dar și nu eram fericiți, mă, chiar dacă nu aveam nimic. Adică fericirea e la fel, când tu simți bucuria aia în suflet, da, ești într-un Rolls Royce, superb, ești foarte fericit. Dar și ăla de lângă, într-o Dacia, e fericit. Fericirea e la fel, e un sentiment al fericirii. Acum nu poți fi mai fericit decât mine, că și eu sunt fericit. Da, ai mai mult decât mine, dar și eu sunt fericit, bă, tată, bă, adică e perfect, foarte bine, dar sunt și fericit și eu ce vreți să fac acum. Fericire în viață să fie pentru toată lumea. Unde ne fi nivelul? Că nu se poate să ai... Bă, da, se poate, nu știu, Elon Musk. Dar păi și ăla e trist, bă, tată. Are momente când e trist. Multe. Ca și mine, de altfel, ca și tine, de altfel. Da, când ajungi acasă, unde e fi, să fii fericit. Cum spune toată lumea, bă, ce fericit sunt, mă. Bă, ce mă bucur, și eu. Fericire în viață. Ce să mai... Uite, pe fundalul ăsta al fericirii zic să-l transmitem fericire celor care ne urmăresc și ne votează și ne susțin cât suntem noi acum la Survivor All Stars. Ar fi tare ca acum acolo să fim, final, mama, de viață! Mamă, că nu mai suport! Ce supărat sunt, ce? Da. Niciodată nu o să fiu supărat acolo. Vor fi momente când o să fiu nervos, dar nu, că dacă sunt acolo sunt fericit, bă, tată. Dacă sunt acolo facem ceva senzațional. Faci ceva extraordinar. Cei de acasă trăiesc cu noi în momentul ăsta, acum când se dă, mămăița mea, da, nevasta ta, copilul tău, trăiesc cu sufletul la gură într-un hal fără de hal. Da. Și asta nu trebuie să te îngrijorezi dacă ești acolo, trebuie să te facă fericit, băi, că sunt cu tine acolo, suntem mamă. E ceva superb să intri pe traseu știind că se uită cei dragi la tine, e superb. Mai ales să câștigi, face fericire, e superb, băi. Plouă, e greu, perfect. Când mergi acasă, mamă, băi, a plouat odată de m-a nenorocit. Da, dacă sunt acoperiș în cap, da. Da. Superb. Ce este, ce va fi, ce va urma, va fi și o să fie extraordinar. Acum chiar că da. Uite, acum în momentul ăsta, când filmăm, sunt foarte bine. Eu o să fiu bine și când se dă asta. Când se... Tot fericit. Normal. Și cred că și tu la fel. Sper să-l dai când suntem amândoi acolo. Zic. Păi da, se difuzează când suntem acolo, evident. Că tocmai asta e și ideea. Sau difuzează când buceșim amândoi. Să-l vedem și noi când îl pui. Eu îmi doresc să ieșim la final. Evident. Ăsta este un target. Da, asta da. Evident, îmi doresc să stau până la final. De câștigat, cred că și tu, la fel și tu. Nu poți să spui. Nu știi niciodată. Nu, e lung, e un traseu lung, nu e o partidă de box. Să stai 3 minute, 9 minute și gata, vedem cine câștigă. Până ajunge la final, chiar că acolo timpul ai văzut că nu prea trece timpul. Când n-ai ceas, n-ai nimic de făcut. Timpul e relativ. Da. Dar asta e frumusețea jocului de acolo. Hai, Doamne ajută. Credeam că nu ești și pe partea cealaltă. Pe toate părțile, acum, Ana. Să fim sănătoși și să ne bucurăm de viață. Doamne ajută. Îți mulțumesc, Alex, că ai fost aici la Vorba lui Jorge. Să construim mai departe tot ce vrem să realizăm și asta îți doresc, să fii fericit. Doamne ajută la fel. Sănătos și tu și da, chiar tu cum ești bine da, cu piciorul. Foarte bine, da. Să fii apt. Doamne, să-ți trag o bătută aft. Nu știi niciodată. Oh, Doamne, vede, mie asta îmi place foarte. Mie asta îmi place foarte mult. Mie îmi place ca, de exemplu, să spun că îți trag o bătaie. Nu știi. Ca după aceea dacă mă bați, mamă, să vii tu peste mine. Mi-mi place să știi, mă încarcă. Așa îmi place mie să fie jocul. Nu-mi place să fie. Nu-mi place să fie adică nu vreau să fie politicos. Nu că o să te bat politicos. Da, mă bați și mă enervez să te bați eu înapoi. Deci așa trebuie să fie. Eu politicos o să te bat. Alexandru, ce bătută ți-am tras? Eu o să mă enervez? Mamă, dar ce mă enervez când pierd? Aoleu. Mamă. Abia aștept să văd. Dar pe cât de tare mă enervez, pe atât de mult mă bucur când aduc puncte. Fericire. Da. Sper să fi fost bine. Spor. Baftă. Mulțumesc din suflet. Dragilor,
Vă mulțumim că ați fost și astăzi la Vorba lui Jorge. Dați un like, un share și un subscribe, trimiteți câteva mesaje și celor dragi. Vă pupăm și vă mulțumim că vă uitați la noi. Capul sus, nasul jos.